Băi, du-te, hai să prinde și tu un cioaric, găi, mă cer cu tine zi de zi, 24 din 24. Pune mâna să prinde și tu un cioaric. Să vedem și noi cum arată un cioaric să-l prinzi tu. Ia uite-alea, gata, o terminal, o prins, dă-mă dracu. Băi, Doruțule, prinde-mă un cioaric și tu, mă. Mă, băieti, chii otărât la viață, prinde un cioaric și tu, prindi. Nu vrei? A, nu vrea, bre. Băi, o leacă, fă-și tu un efort. Băi, ne mănâncă cioarci, bă, băieti, băi. Dori. Băi, nu da, ză că prins. Nu prindi, bre. Prinde-mă un cioaric și tu. Băi, te doare la Billy? Doamne, prinde-mă un cioaric și tu, băi, omule, băi, motan. Nu vrea. Băi, vrei? Nu vrea, bre. Na, poftim. Vorghez singur, ca televizor.